Salut, prieteni, și bun venit alături de noi pe canalul Divergent. Astăzi venim cu un subiect la fel de interesant, unul care arde și impune o anumită gândire și atitudine. Acest subiect se numește Vechea Ordine Mondială versus Noua Ordine Mondială. Text adaptat. Atât Vechea Ordine Mondială, cât și Noua Ordine se tem de adevărata trezire spirituală. Cea veche vrea dispariția la mai mult de jumătate din populație, iar cea nouă vrea să mulgă 7 miliarde de oameni. În general, sunt două tipuri de văcuțe, văcuțele triste și văcuțele fericite. Văcuțele triste au început să dea lapte acru. Sunt ținute în staule mici, înghesuite, mulse la rotativă și îndopate cu chimicale sintetice. Au o viață mizerabilă și scurtă, înainte de a fi trimise la abator. Văcuțele fericite sunt super productive și crescute pe pășune. Sunt hrănite bio, cu lumină naturală și muzică pe fundal ca să dea un lapte cât mai dulce. Ele duc o viață pseudo-fericită, puțin mai lungă decât a surorilor triste. Cu toate astea, au gard și nu li se permite să părăsească pășunile. Într-un final, și văcuțele fericite sunt duse la abator. Diferența este că pe drum acestea recită mantre. Văcuțele triste sunt sub îngrijirea vechii ordini mondiale, vechea gardă, iar văcuțele fericite sunt sub tutela noii ordini mondiale, noua gardă. Pentru a explica diferența dintre cele două facțiuni, trebuie mai întâi să spunem că, din 2019, noua gardă este pe cale să învingă vechea gardă. Mai sunt câteva chestiuni de pus la punct, dar se avansează destul de repede. Așadar, ar trebui să ne exprimăm deja suportul pentru noile pufnițe? Dar să nu mai pierdem vremea și haideți să vedem cum stă treaba. Agenda gărzilor vechi. 1. Facem bani, păstrăm controlul, creăm sclavi pentru muncă. 2. Aruncăm nutreți maselor și le prostim prin substanțe chimice și control mental. 3a. Continuăm să primim îndrumare de la arhitecți, controlorii matricei, diferite entități dintr-un plan superior, reptilieni, arhoni, etc. 3b. În caz de ceva, ne pregătim pentru colonizarea spațiului sau ne mutăm în enclavele subterane dotate, cu tot ceea ce e necesar să putem trăi acolo zeci de ani, sute de ani. 4. Construim orașe de concentrare și continuăm cu planurile de depopulare și relocare. 5. O dăm înainte cu transumanismul, un subiect pe care îl vom dezvolta într-un documentar viitor. 6. Suprapunem o altă linie temporală alternativă care să nu includă profețiile pozitive despre ascensiune și noul pământ. Agenda gărzilor noi. 1. Facem bani, păstrăm controlul, creăm sclavi pentru muncă. 2. Creăm două tipuri de sclavi. Tipul A este sedus de fericirea veșnică cu mun pas pentru a trece în țara minunilor. Altele, în special cu genetica potrivită, vor primi permise gratuite. Odată ce sunt înăuntru, vor fi și mai pline de plăcere. Vor fi tăiate foarte selectiv, genetic și într-un mod care să provoace suferință minimă în creierul lor distilat printr-un control neuronal foarte sofisticat. Se va folosi și nanotehnologie injectată direct în corp. Vor fi folosite puține substanțe chimice. Aparent, vacile vor fi îngrășate în mod natural. Alimente non-OMG, medicină naturistă, soare din belșug și voie bună. Tipul B sunt masele îngrămădite sau ce a mai rămas din ele. Văcuțele de tipul B sunt aduse la un loc prin rezonanța fricii față de lumea care se prăbușește înaintea ochilor lor, prin promisiunea unei vieți mai bune, în orașe antiseptice, care par drăguțe, nu la fel de perfecte ca orașele de tip A, dar fără sărăcie, cu îngrijiri medicale și servicii complete. Nu-i rău deloc, sau cel puțin așa pare. Și tipul B va fi gestionat prin control mental și nanotehnologie. Aici este de discutat cum se va produce reducerea populației într-un mod subtil. Noua gardă s-ar putea să nu vrea neapărat să elimine un număr mare din populație, la fel cum ar vrea vechea gardă. În orice caz, genetica va juca un rol cheie, fără nicio legătură cu rasa sau religia.
3. Toate relațiile și înțelegerile cu umanoizii off-planet vor înceta. Relația de lungă durată și acordurile cu arhitecții se va termina. Noua gardă este oricum implicată de ceva timp într-un proiect de hibridizare. Noua gardă știe că dacă va continua cu aceste acorduri, va avea parte de un viitor întunecat. Cum pot stăpâni ei lumea dacă vor continua să fie sub bocancul unor entități din afara Pământului? N-au încredere în acești zei și nici nu vor să trăiască pe alte planete sau în subteran. Sunt multe riscuri, iar viitorul sub tutela arhitecților este incert și lipsit de încredere. Ruperea acestor legături va fi complicată, deoarece arhitecții au creat subfamilii de peste 6.000 de ani ca parte din rasa umană, prin reproducere foarte selectivă, pentru a integra o anumită cantitate de lumină în geneticul lor, cu rolul de a conduce printr-un fals drept divin. Cei din noua gardă sunt încrezători căci odată ce acordurile vor fi rupte, vor putea folosi tehnologiile antice și portalurile din toate zonele geografice, moment în care vor dezlănțui hegemonia. Vor avea nevoie și de sateliții 5G. Acești sateliți nu sunt acolo doar pentru a ucide și a controla, deși pot, prin tehnologii de tip DIL, ca să nu mai vorbim de pericolele generale pentru sănătate, ci și pentru a menține o anumită frecvență mentală în jurul Pământului. 4. O dăm înainte cu transumanismul. 5. Suprapunem o altă linie temporală alternativă care să nu includă profețiile pozitive despre ascensiune și noul Pământ. Această linie temporală alternativă este diferită față de cea a vechii gărzi. De ce vechea gardă va ceda locul noii gărzi? Răspunsul e unul simplu. În primul rând, dacă vom continua exploatările de petrol în același ritm, pentru încă 100 de ani vom cheli planeta. Combustibilii fosili vor deveni inutili în noua ordine mondială pe care ambele tabere vor să o creeze. Au tehnologia de înlocuire de mult timp, trebuie doar să o poată folosi în mod deschis sau cel puțin într-o oarecare măsură. În al doilea rând, nimeni nu vrea să plece pe Marte. Povestea asta este pentru creduli. Odată cu marele reset are loc și marea trezire inevitabilă, deși mulți se trezesc doar aparent. Există destui oameni care, deși au aflat de ororile făcute de vechea gardă, continuă să se poarte mizerabil cu semenii lor și cu natura, repetând aceleași tipare ca și cei pe care îi blamează. O bună parte din egregorul din care se hrănea vechea gardă va dispărea pe măsură ce lumea își va muta atenția de la vechile practici, exemplu, religia, societăți secrete, sistemul financiar vechi, etc., către o matrice tehno-iluzorie. Aici intervine noua gardă, care va încerca să preia din mers vechiul sistem ocultat pentru a-l transforma într-un sistem la vedere poleit cu aur, dar la fel de dual și autoritar ca și cel vechi. Posibil ca noua gardă să facă anumite acorduri cu umanitatea la modul general, prin promisiunea unei vieți mai strălucitoare. Un oraș de tip A este orașul Neom din Arabia Saudită. Vor mai urma și altele. Ideea e că ambele facțiuni, vechea și noua, au nevoie atât de orașele de tip A, cât și de orașele de tip B, de aceea vor avea nevoie de ajutorul oamenilor, făcându-i să creadă că sunt parte integrantă din aceste proiecte, ca și cum n-ar fi folosiți pe post de sclavi. Noua gardă nu va intra în război cu vechea gardă. Mai degrabă au loc tranzacții, se mută bani, au loc convingeri. Aici lucrurile pot fi mai nuanțate, în sensul că unii membri ai ambelor facțiuni se dau un gât sau migrează de la unii la alții, încălcând diferite acorduri. Aveți grijă la minciuni mascate ca adevăruri. Seducția este în floare. O minciună mare, alcătuită din mai multe alte minciuni mai mici, într-un final va duce către calea întunecată. Concluzie. Cine sunt băieții buni și de ce vor câștiga? Se pare că Terra trece prin celebra centură fotonică. Pe parcursul acestei călătorii, la fiecare 25.920 de ani, are loc un tur complet care se numește precesia echinocților. Practic, vorbim de o convergență temporală descrisă de aproape orice cultură de pe planetă, care va schimba fața lumii din temelii.
Este un subiect dezbătut în toate felurile de multe comunități științifice, dar și spirituale. Cine vrea detalii pe această temă le poate găsi pe internet. Cert este că vorbim de o chestie inevitabilă, profetică, dar și astronomică. Termenii biblici asociați sunt cernerea, răpirea sau sfârșitul timpului. Practic, Terra trece prin propriul său program de regeneză și înălțare spirituală. Acest lucru nu poate fi oprit. Cu toate acestea, n-ar trebui să ne culcăm pe o ureche. Atât vechea gardă, cât și noua gardă au propriile lor interpretări atunci când vine vorba de înălțare și ascensiune. Unii cred chiar că pot bloca sau evita complet aceste profeții, creând realități alternative cu tehnologii super avansate, vezi CERN. Sunt vești că un număr considerabil de membri de rang înalt din noua gardă trec complet de partea luminii în interiorul rețelei de eliberare spirituală. Sunt cei care formează alianța sau mișcările de rezistență de peste tot, împreună cu mulți alți lucrători de lumină. Este important să realizați, atunci când citiți și meditați la informațiile de mai sus, că acestea sunt în mare parte planuri ale noii ordini mondiale și nu reprezintă profeții sau preziceri. În final, sfatul meu sincer este să căutați adevărul în inima voastră despre cine sunteți și despre puterea spirituală pe care o aveți și unde alegeți să vă concentrați intenția. Nu mai este vorba de a îmbrățișa un anumit sistem de credințe, ci a deveni curajul și credința însăși. Alegerea vă aparține și trebuie să fiți 100% focusați pe ea. Timpul se scurge repede. Nu ne mai permitem să-l pierdem cu chestiuni mărunte. Acum ori niciodată. E foarte important să-l dozăm cum trebuie și în același timp să încercăm să trezim cât mai mulți oameni în jurul nostru. Cu cât suntem mai mulți, cu atât mai bine. Șansele noastre de a fi liberi cresc tot mai mult. Nu uitați, puterea este în interiorul vostru. Acolo este scânteia pe care ei o pândesc. Nu le dați satisfacția să o cedați. Nu vă închinați întunericului din frică. Fiți curajoși și vom învinge. Nu mai e mult. Dragii mei, atât pentru astăzi. Ne vom auzi data viitoare cu un nou material, la fel de interesant. Dacă v-a plăcut ceea ce vedeți, ce auziți, dați un like și un share, vă rog, să afle toată lumea. Și abonați-vă la canalul nostru. Vă mulțumim!